undeva, în România, pe un tărâm de vis, un preot și o mână de oameni au construit de la iarbă verde un sat întreg. Este un sătuc minunat, unde trăiesc o mulțime de suflete, pentru care viața nu a fost chiar așa de dar. Prima dată am venit aici în 2009 și pentru că sunt actriță, am făcut cu acești copilași câteva ateliere de teatru și un mic spectacol. A fost dragoste la prima vedere. Nu poți uita zâmbetele lor. Așa că ori de câte ori mă răzbește dorul, mă întorc. Nu ajung aici atât de des pe cât mi-aș dori. Totuși, de fiecare dată, locul acesta mi se pare tot mai frumos. Dar nu te mișca, da? Așa? Observ că s-a mai construit câte ceva, că sunt mai mulți prichindei care zburtă nestineriți. Va trebui să aștept până după masă, așa că o să vă arăt câte ceva. Sunt foarte multe mame care au găsit aici un adăpost unde să-și poată crește copilașii. Sunt bebeluși care abia așteaptă să vadă lumina zilei, dar sunt și sugari care dorm liniștiți la pieptul care tocmai i-a alăptat. Sunt copilași care încă ezită să se desprindă de fusta mamei, dar și copii nerăbdători să cunoască tot ceea ce îi înconjoară. Au venit copiii de la grădiniță. Sunt școlari, liceieni, studenți. O parte din tinerii care au terminat școala s-au angajat la oraș. Ceilalți trebăluiesc pe aici. Sunt peste 30 de fete care atunci când au împlinit 18 ani au fost alungate din orfelinatele de stat. Au avut însă șansa să-și găsească un loc aici. Asta se întâmpla în 1995. Câteva au reușit să-și întemeieze o familie. Unele îngrijesc de copii. Altele lucrează la ferma de animale. Alte fete pictează icoane pe sticlă sau sculptează. Și cum o familie nu poate fi completă dacă nu are bunici, ei bine, Provita îngrijește peste 35 de bătrâni care își trăiesc aici ultimii ani în viață. Nevoile pentru atâtea sute de asistați sunt foarte mari și greu de împlinit. E și blondă peste. Și mai are și niște picturi. Dar Provita a reușit să-și facă datoria timp de mai bine de 20 de ani. Haideți cu mine. Haideți cu mine. Eu vreau banana mică. Și cu ajutorul lui Dumnezeu și al oamenilor buni, va continua cu siguranță, deși e din ce în ce mai greu. Aici mi-am dat seama că omenia încă ne mai caracterizează și că de vreme ce nu rămânem nepăsători la nevoile semenilor noștri, putem să ne numim oameni. Acolo este satul Valea Screzii. Hai! Pentru mine, acesta este un loc miraculos. E un sat micuț, cu doar 70 de familii modeste, chiar sărăcuțe după părerea mea, dar oamenii de aici nu au putut să zică nu atunci când părintele venea târziu în noapte cu câte un bebeluș abandonat de părinții lui naturali. 25 de copii și-au găsit astfel familii în sat. Au crescut alături de copiii locului, s-au jucat împreună, au mers la aceeași școală. Am întrebat o mamă dacă i-a fost teamă de o așa responsabilitate și mi-a dat un răspuns simplu, care m-a mișcat profund. Mi-a zis că unde mănâncă 3 guri de copil, mai rămâne mâncare și pentru a 4-a. Și a avut dreptate.
Pro Vita i-a ajutat cu ce au mai avut nevoie. Și acum, prunci nedoriți de nimeni atunci, au devenit fetele și flăcăii pe care îi vedeți și care sunt gata să ia frâiele vieții în propriile mâini. Toate acestea au fost posibile datorită oamenilor care au crezut în viitorul acestor copii și care au simțit că trebuie să și facă ceva concret, adică să ajute și ei cu ce pot, unii cu muncă voluntară, alții cu ceva bani, alții cu materiale de construcții, alții cu lemne de foc, alții cu zarzavaturi, cu alimente, haine, jucării, cu orice este nevoie pentru trai. Statul nu i-a sprijinit. E bine totuși că în ultimul timp plătește alocația care îi se cuvine fiecărui copil din România. Sunt câteva parohii din țară și din străinătate care mai ajută, câteva asociații umanitare, câteva firme. Mai este și procentul de 2% din profit pe care unii oameni aleg să-l direcționeze aici. Dar se pare că cel mai mare ajutor vine de la oamenii obișnuiți, care aduc fie saci cu cartofi, fie o furgonetă plină cu varză, sau își rup o parte din salariul lor. Aici se construiește o școală de meserii, bineînțeles cu atelierele aferente. Este o urgență, deoarece copiii au crescut și vor avea nevoie de locuri de muncă. Sunt deja mulți care au găsit de lucru la oraș, dar și pentru ceilalți trebuie găsite soluții. La fel și mamele asistate au nevoie să poată munci. Au o stână de oi și capre, au vaci care pasc liniștite pe dealurile din prejur, au câteva terenuri agricole și fânețe, au cai, porci, găini, chiar și iepuri. Există ateliere de tâmplărie, de sculptură, de pictură, de croitorie. Sunt mămici care tricotează, care împletesc botoșei, care fac diferite articole de artizanat. Cineva de aici mi-a spus că dovada lucrului bine făcut este tocmai independența tânărului. Dacă acesta reușește să-și întemeieze o familie și poate să o întrețină, înseamnă că eforturile n-au fost în zadar. Bineînțeles că asociația îi va ajuta cât va fi nevoie. Părintele Nicolae s-a străduit să cumpere terenuri și să construiască atât cât s-a putut. Dacă, să zicem, un băiat ar vrea să-și construiască propria locuință, contribuția lui financiară va fi dublată de asociație. Este o măsură potrivită pentru a-l motiva să se gândească la propriul lui viitor, adică să-și termine școala și să muncească. Cât despre fete, am aflat că toate câte s-au măritat au avut și zestre, adică mobilă, electrocasnice sau ce au mai avut nevoie pentru propria lor gospodărie. Simt în suflet bucurie. Sunt fericită că am putut să fac și eu puțin pentru ei. Nădăjduiesc să nu rămâi indiferent. Spune prietenilor tăi și încercați să ajutați după puterea voastră. Veți fi răsplătiți și voi cu zâmbetele acestor copilași și vă asigur că sunt neprețuite. Mă despart cu greu de prietenii mei și trebuie să le promit că voi reveni. Vă pup, pa! Să fiți cu minți! Da! Voi spune tuturor că undeva în România există un sătuc cuibărit între dealuri în care trăiește o familie minunată. Pro Vita!